Faptul că îi judeci pe alții face ca ego-ul tău să crească. De aceea oamenilor le place să vorbească despre greșelile altora, le dă sentimentul că ei sunt corecți. Simțurile sunt porțile prin care te poți întâlni cu infinitul din jur. Totul se află în echilibru. Singura problemă care există sunteți voi, în sine, lumea nu are niciun fel de problemă. Fiecare individ trebuie să devină un meditator, un observator tăcut, pentru a se descoperi pe el însuși. Omul este Dumnezeu potențial și până când nu va deveni un Dumnezeu real, el nu se va simți mulțumit. Iubirea îți oferă libertatea de care ai nevoie și te ajută să fii tu însuți. Rețineți că voi sunteți întotdeauna responsabili pentru ce se întâmplă și astfel transformați-vă. Totul este un mare mister. Orice efort de a-i găsi o explicație este greșit, trebuie doar să îl iubești, să trăiești cu el și să dansezi cu el. Cine ești tu ca să-i schimbi pe alții? Adevărul este o înflorire a tăcerii. Dacă nu ești capabil de a fi singur, relația ta este falsă. Este doar un truc pentru a evita singurătatea, nimic altceva. Cu toate imperfecțiunile tale, ești perfect. Dacă ești imperfect, ești perfect de imperfect, dar perfecțiunea e acolo. Devii o lumină, iar oamenii încep să-și găsească propria lor cale cu ajutorul luminii tale. Oriunde se întâmplă să vă aflați, acolo trebuia să ajungeți. Oamenii care afirmă că viața nu are niciun rost sunt cei care nu cunosc iubirea. Atunci când începi să vezi dincolo de dualități, acestea își încetează pur și simplu existența, căci iubirea este tot una cu ura. Cuvântul corect ar fi iubire-ură. Dacă ești lipsit de dorințe, toate dorințele îți vor fi împlinite. Nebunia este un lux pe care nu și-l pot permite decât bogații. Aceasta este nebunia pe care o cunosc psihiatrii. Proștii râd unii de ceilalți. Înțelepții râd de ei înși. Nimeni nu se află pe acest pământ pentru a vă îndeplini vouă dorințele, ci pentru a-și îndeplini propriul destin, propria realitate. Texte și pretexte numai pentru a evita un adevăr simplu: eu sunt singurul responsabil pentru mine însumi. Nimeni altcineva nu este responsabil pentru mine. Întreaga responsabilitate îmi aparține. Orice aș fi, sunt propria mea creație. Dacă toate lucrurile ar fi la locul lor, v-ați plictisi unul de celălalt. Dacă totul este armonios, pierdeți toată esența. Este bine că sunt lucruri care nu se potrivesc. În realitate nimeni nu vă poate mântui, căci nu ați comis niciun păcat. Nu aveți nevoie să fiți mântuiți. Iubirea vă face lipsiți de dorințe. Tăcerea este spațiul în care omul se trezește. A ști înseamnă a fi liber, a nu ști înseamnă a fi în sclavii. În momentul în care ești pe deplin conștient, nu vei mai cere nimic, deoarece comoara cea mai mare ți-a fost deja dăruită. Adevărata savoare a vieții se găsește în lăuntrul vostru. Viața trebuie să fie o sărbătoare continuă, un festival de lumini tot anul. Numai atunci te poți dezvolta, poți înflori. Nu încerca să creezi ceva supraomenesc.
Fii uman, acceptă caracterul uman al celuilalt, cu toate slăbiciunile la care este expus acesta. Partenerul tău va comite greșeli, la fel cum tu vei comite greșeli și amândoi trebuie să învățați iertarea, înțelegerea faptului că celălalt este la fel de uman ca tine. Natura n-are idee de bani, altfel dolarii ar fi crescut în copaci. Natura nu are idee de bani, banii sunt o pură înveție a omului. În momentele de iubire profundă, oamenii respiră la unison. Atunci când se urăsc, respirațiile lor sunt cât se poate de diferite. Conștiința nu poate exista în dualitate, iar mintea nu poate exista în afara dualității. Tot ce are nevoie această lume este o curățare a inimii de toate inhibițiile trecutului. Și râsetele și lacrimile pot face asta. Lacrimile pot scoate afară toată agonia care sălășuiește ascunsă în tine, iar râsul te ajută a trăi în extaz. Odată ce înveți această artă, vei fi imediat surprins. Omul vede numai ceea ce dorește, viziunea lui se rezumă la dorințele sale, iar lumina se focalizează întotdeauna asupra acestora. Nu încerca să înțelegi viața. Trăiește-o. Nu încerca să înțelegi iubirea. Intră în iubire. Vorbitul e un chin atât de mare și o activitate atât de inutilă. Trebuie să o fac fiindcă nu există altă cale prin care să vă aduc înspre tăcerea care există în mine. Maturitatea nu are nimic de a face cu experiență de viață. Ea are legătură cu călătoria lăuntrică, cu experiențele interiorului. Sunt doar două feluri de oameni pe lume, cei care încearcă să-și umple goliciunea interioară și acele persoane foarte rare și deosebite care încearcă să-și vadă această goliciune. Să nu cauți niciodată să fii fericit cu prețul fericirii altuia. Este urât, inuman. Nefericirea vine din cauză că alegem. Fericirea e atunci când nu alegem. Când dragostea și ura lipsesc deopotrivă, totul devine clar și nedeghizat. Poartă-te cu aproapele tău așa cum ai vrea ca și el să se poarte cu tine. Renunță la ideea de a deveni cineva, fiindcă ești deja o operă de artă. Să faci totul în mod creator, să transformi răul în bine, asta numesc eu arta de a trăi. Viața nu stă undeva așteptându-te, viața ți se întâmplă. Corpul nu trebuie neapărat transcens. Mai bine l-ați ajuta să funcționeze corect. Aceasta este o artă, nu o austeritate. Nu trebuie să te războiești cu corpul, ci să îl înțelegi.